După prăbușirea Hoardei de Aur, Hanatul Crimei, fondat în 1441, a devenit un centru important al comerțului cu sclavi, beneficiind de alianța cu Imperiul Otoman. Tătarii crimeeni organizau frecvent raiduri de jaf și capturare de oameni în teritoriile din nordul Mării Negre, inclusiv în Moldova, țara românească și Transilvania, dar și în Ucraina și Polonia. Duma ucrainene și cântecele populare românești reflectă durerea acestor pierderi, a fi dus în robie la tătari, devenise o groază colectivă, după cum se poate vedea la finalul materialului. Jechał kacak za Dunaj, skacał dziewczyny prosiak, one вороненьки насыпали. Пости, пости, козаче, твоя девчина плачет, на кости почитает, ты подумай. Покидаю тебе Богу, а сам иду у дорогу. Здорова, черноворот, галочка моя, лучше не ходити лучше, не любити, а ще краще, не знати, як перезабувати. Sclavia a existat în apropierea fostei Dacii, dar și în preajma viitoarelor țări românești. Primele referințe apar în sursele istorice arabe din secolul al IX-lea, care vorbesc despre hoardele maghiare, numiți de obicei turci sau ungari în textele arabe, care s-au mutat din Volga în câmpia panonică și au înrobit unii dintre slavii locali, vânzându-i în orașele grecești. Ahmad ibn Rusta Isfahani, mai cunoscut sub numele de Ibn Rusta, un explorator și geograf persan musulman din secolul al X-lea, spunea în lucrarea Kitab al-Alaq al-Nafusa că maghiarii, numiți al-Majgaria, erau un popor nomad care trăiau între peceneghi și slavii de est, care atacau slavii, luându-i prizonieri, după care îi vindeau pe piața de sclavi din Kerch, Crimea și Constantinopol către greci, adică către bizantini. Gardiz, persan bazat pe surse arabe, din secolul al XI-lea, confirmă raidurile maghiare împotriva slavilor și transportarea sclavilor spre piețele bizantine de pe Marea Neagră. Înainte de stabilirea în Panonia, 896 după Hristos, maghiarii erau în alianță cu cazarii la est de Volga, dar s-au confruntat cu presiuni din partea pecenegilor, ceea ce a determinat să migreze spre vest. Pe parcurs, maghiarii au efectuat raiduri împotriva slavilor de est și marienii, populații din zona Niprului și Bugului, luând prizonieri pe care îi vindeau comercianților greci și musulmani din orașele Mării Negre, cum ar fi Kerch și Tmutarakan. Bizantinii erau importatori de sclavi slavi, folosiți în armată sau în agricultură. Sursele arabe confirmă rolul maghiarilor în comerțul cu sclavi slavi în secolele 9 cu 10, înainte de stabilirea definitivă în Panonia. Aceste relatări sunt în concordanță și cu surse bizantine. Chiar împăratul Constantin al VII-lea Porfirogenetul descrie turcii, adică pe maghiarii, ca prădători ai slavilor. Într-un pasaj latin din Tartariei Descriptio, descrierea Tartarei 1595, a lui Marcin Broniewski, cunoscut sub numele de Martinus Bronovius de Biestsfedia, autorul spune: Quos Hungarorum, Russorum, Moscorum, Valacorum, seu Moldavorum mancipis, quibus abundant colunt. Acest lucru poate fi tradus astfel:
Ei, adică tătarii, cultivă pământurile cu sclavii maghiari, ruteni, moscoviți, valahi sau moldoveni, din care au o abundență. Tătarii din Crimea sunt descriși ca bazându-se în mare măsură pe munca sclavilor care provin din ungarorum, maghiarii, rusorum, rutenii slavii răsăriteni, posibil ucraineni sau belaruși, moscorum, moscoviți, adică ruși din Marele Ducat al Moscovei, vlacorum sau moldaorum, valahi și moldoveni din România și Moldova de astăzi. Izvoarele istorice dovedesc faptul că atât valahii cât și moldovenii au fost capturați și aduși la starea de sclavie de către tătari în urma raidurilor întreprinse. Sclavii capturați erau integrați în gospodăriile tătare sau vânduți ca marfă de schimb în piețele otomane. Cronici otomane și ruse consemnează mii de oameni capturați în raiduri tătare. Astfel, în secolul al XVI-lea, anual erau capturați între 20.000 și 60.000 de oameni din teritoriile de graniță cu tătarii. Raidurile tătare în Moldova sunt atestate frecvent în timpul domniilor slabe sau în lipsa unui sistem defensiv eficient. Miron Costin, în Letopisețul țării Moldovei, menționează în mod repetat jafurile și robirile făcute de tătari asupra moldovenilor, uneori cu complicitatea sau pasivitatea Imperiului Otoman. Nicolae Iorga afirmă în Istoria românilor că în secolele 15-17 sclavia tătară a fost unul dintre cele mai devastatoare fenomene pentru populația rurală a Moldovei și țării românești. În Descriptio Moldaviae, Dimitrie Cantemir menționează frecvența incursiunilor tătare și pierderile umane asociate. Cronicile moscovite indică faptul că și Rusia a fost o sursă constantă de sclavi pentru tătari, în paralel cu țările române. Sclavii aflați în posesia tătarilor deveneau fie muncitori agricoli, păstori, servitori în gospodăriile tătarilor, fie erau vânduți pe piețele din Cafa, Istanbul sau Anatolia, ori erau convertiți forțat la islam și înrolați în armatele otomane, iar femeile o parte erau folosite ca sclave sexuale sau vândute ca concubine. Valahii, atât moldovenii cât și muntenii, au fost alături de ruși, lituanieni și unguri una dintre principalele populații afectate de sclavia tătară în epoca medievală și premodernă. Această practică a avut consecințe grave asupra demografiei, economiei și stabilității sociale în regiune. Mențiunea lui Bronivoius reflectă realități dureroase dintr-o epocă dominată de raiduri, instabilitate politică și comerț cu ființe umane. Hanatul Crimei era cunoscut pentru raidurile sale de sclavi, sefer, în Europa de Est, în special Polonia-Lituania, Moscova și regiunile Mării Negre. Din citatul lui Bronivoius rezultă că economia tătară era dependentă de munca sclavilor, care erau folosiți în diverse activități, dar și ca marfă în târgurile de sclavi, care le aducea venituri substanțiale. Principala cerere venea din Imperiul Otoman, care era un cumpărător important de sclavi. Majoritatea sclavilor erau vânduți de către tătari în Cafa, Feodosia, de unde luau drumul Imperiului Otoman, Orientul Mijlociu și Africa de Nord. Amploarea comerțului era apreciabilă. Estimările sugerează că sute de mii de sclavi au trecut prin Crimea între anii 1500-1700. Înregistrările polono-lituaniene menționează valori de 20.000, chiar 30.000 de prizonieri pe an, rezultați din raidurile întreprinse de tătari. În zona dealurilor subcarpatice ale țării românești,
zona Argeșului, există legende care vorbesc de invaziile tătare din secolul XIII. Se spune că într-o vară de foc, pe când oamenii se pregăteau de seceriș, satul dintre dealuri a fost înștiințat de venirea tătarilor. O ceată mare, călare, cobora dinspre răsărit, pustiind totul în cale. Oamenii, înfricoșați, și-au adunat grabnic copiii, femeile și bunurile și s-au ascuns în pădurile dese din jur, după cum le era obiceiul moștenit din vremuri de restriște. Doar clopotarul bisericii, un bătrân pe nume Moș Ion, a rămas în sat. Deși i s-a spus să fugă, bătrânul a răspuns: „Eu nu am unde să mă duc. Casa mea e aici, clopotul meu e aici și dacă vine ceasul cel rău, măcar o să sun clopotul pentru cei vii și cei morți deopotrivă." Când tătarii s-au apropiat, au văzut biserica cu turnul alb și pe Moș Ion tragând clopotele. Sunetul clopotului a răsunat peste dealuri și văi, un vuiet prelung ca un strigă de luptă sau chemare la judecată. Tătarii, superstițioși și necunoscători ai limbii și datinilor locului, s-au speriat. Au crezut că sunetul vestește venirea unei oști. Alertați au dat foc la câteva case și s-au retras în grabă, apucând pe alt drum. A doua zi, când sătenii s-au întors, au găsit biserica neatinsă și pe Moș Ion mort în clopotniță, cu funia în mâini, iar clopotul încă legănându-se ușor. În amintirea lui, locul a fost numit de atunci Valea Clopotarului, iar în fiecare an, în ziua de Sfântul Ilie, băteau clopotele în amintirea bătrânului care a salvat satul. Câteva aspecte privind tehnicile și logistica folosite de tătari în capturarea sclavilor. Broniovius descrie modul în care tătarii și-au organizat infamul sefer, adică un raid de capturare a sclavilor. Piesa cheie a tătarilor a fost cavaleria ușoară. Călăreții din Crimea și Nogai, un grup etnic turcic care locuia în regiunea Caucazului de Nord, erau capabili să parcurgă până la 100 km pe zi, evitând bătăliile deschise în câmp. Reușeau acest lucru furând mâncare și cai noi pe timp ce se deplasau. Un cunoscut exemplu îl reprezintă jefuirea Moscovei în 1571. Raidul lui Devlet Girai, care era han al Crimeei și care printr-o acțiune rapidă a ars Moscova, luând 150.000 de prizonieri, una dintre cele mai mari capturi de sclavi din istorie. Atât de mulți ruși au fost înrobiți, încât piețele otomane de sclavi din Istanbul s-au blocat, provocând prăbușirea prețurilor. S-a ajuns că se oferea un băiat pentru o pâine, în timpul foametei, când prețurile era foarte jos. Iată ce relatau supraviețuitorii. Ne-au legat ca pe vite, scria cronicarul polonez Marcin Bielski, descriind coloane de prizonieri înlănțuiți care mărșăluiau spre Crimea. Copiii erau aruncați peste șei, se spune în cântecele populare ucrainene, Duma, care deplâng soarta celor ce au fost capturați de tătari. Dumele despre robia tătară au fost transmise oral și au multiple variante. Iată un pasaj mai amplu din Duma despre robia tătară, tradus din ucraineană. Pe câmpia cea goală, sub soarele arzător, tătarii goneau prizonierii legați ca niște boi, copiii plângeau în goană, mamele le răspundeau, dar sabia peste gură amuțea glasul lor, bătrânii cădeau morți, tinerii legați în lanț și praful negru al stepelor li se înfigea în ochi. Doamne, Doamne, miluiește-ne! Striga un rob cu jale, dar râsul tătar crud răsunat din săbii și cai și departe, dincolo de Nistru, în pământul străin, ucrainenii își vindeau viața pe piața din Crimea.
Doar vântul mai știa povestea lacrimilor lor și o ducea înspre casele pustii de pe Nipru. Duma despre robia tătară reflectă o traumă colectivă a poporului ucrainean din perioada secolelor 15-18, când Hanatul Crimeei, stat vasal al Imperiului Otoman, organiza raiduri sistematice pentru capturarea de sclavi pe teritoriul Ucrainei, Moldovei și chiar al Poloniei. Broniovius, care a vizitat Cafa, Feodosia, principalul centru de sclavi al Hanatului, a scris despre felul în care funcționa piața de sclavi. Sortarea sclavilor se făcea în funcție de vârstă, sex și abilități. Prețurile se stabileau, ținând cont de fiecare sclav. Bărbații tineri aveau valoarea cea mai mare, fiind trimiși la galere sau ca soldați pe câmpul de luptă. Femeile și copiii erau vânduți fie ca servitori, casnici sau concubine. Vârstnicii erau adesea uciși ca fiind inutili. Cumpărători erau oficialii otomani, comercianți arabi și chiar negustori italieni. Într-un alt material vom prezenta alte aspecte legate de piața de sclavi din Crimea.